Eu sunt Gamer Andrei și împreună cu Vlad Pro Extreme face episodul 3 din Minecraft Co-op. Să începem. Uitați-l aici, e prezent băiatul. Spune și tu ceva. Așa, e prezent. Nu, am intrat pe un server survival game. Hai, intră. Intră, te aștept să te bat. Haide! Haide, Hai că fata. nu intru. Haide, fata. Ai intrat? Da, space. Deci, cam aici uitați-vă la episodul lui pentru a vedea ce am făcut până acum. Și Nu, dacă. Nu dau timp. Hai, ce facem acum episodul de Nu știu. Nu știu. Îndreptăm și noi pe aici. Facem fermă. Dar nu, stai, că nu ne-a crescut... Da. Nu ne-a crescut ferma ca să facem fermă. Deci... Eu... Și așa, bun, hai. Tu îți faci unelte, nu? Da. Ok. Hai, și deci ce vom face episodul ăsta? Eu fac pe aici. Tu faci pe aici. Eu fac pe acolo. Am văzut de Enderman. Ai auzit de Enderman care se teleportează? Fix mai înainte. Mă trezesc cu el la ușă. Trebuie cu un prieten. Din copilărie. Nu, picat. Mință. Mă ții la mintire dacă mor. Să mori în pace, măcar. Eu nici nu vreau să mor. Mori în pace, am zis. Nu. Trebuia să faci asta. Ce să fac? Nu, la asta mă referam tot tocule. Am mustat. De ce? E dirt. Ui, nu la asta mă referam să facem drept. Da, că arată mai bine așa. Scuze. Arată mai bine așa, nu? E tot top. Hai să facem podeaua. Fac mai multe frunale să... Hai să le facem mult mai direct. Da-te, dracu! Să mor în pace. Ui, nu, dacă mai dai eu la Dar nu-ți dau, măi, te bagi în fața mea! Nu mai poți deschide chestul, David, ocule. Nu, dacă dai, nu Da, deschide. din pui mei, da. Mai nu mă lasă, dracu! Tu ești retardat, serios. Nu, aici. Mai ai col ceva? Căl? Da. Dacă mă duc eu, zi la mama că am iubit. Bă, eu fac o mină aici. Hai să faci... Ce făcut ai? Mă omorât în paia. Hai, du-te repede și... Bă, poate intru zombie, ia să închid ușa. Băi, nu închide, omoară ăla care e la ușă. Ce să mor? E cineva la ușă. Ce? E ceva frumos. Nimic. E un schelete, atât. Nu nimic are. Ăla vreau să-l omori. Da, îți iau itemele dacă mă duc. Nu! Apoi... Ție ultimele răbde și fugi. Hai că eu fac mină. Hai că te văd. Mor. Asta e soartă. Dumnezeu să te ierte. Hai, vine ies afară. Ies afară. Hai că ies acum. Ia-ți itemele. Nu pot. De ce? Le-ai tu că eu mor. Lupta! Băi, supează. Ăștia mă omoară pe mine. Am murit. Nu te doare, nu lua itemele. Dar nu e. Hai că vii rapid. Veniți, dracului, veniți. Da, eu murit. L-ai omorât, normal, că am dat eu vreo 3 săbi. Ți-am luat eu actele, ți-l dau înapoi. Bun, hai că vin. Dacă ți arăt. Mai am acum. Am pierdut 2 inimi. Mi-au murit, mi-au pierdut multe. Nu, mai pierdut puțin. Hai, dă mai itemele. Dă-te, la Z. Lopata. Sabia. Pickaxe-ul. Și mai este. Oh. What the fuck? Bă, ce groapă a făcut. Hai să ne lucrez. Hai să ne omorăm, nu mai vezi ce face. De ce? Eu mai am 2 inimi jumate. Oprește. Ok, am revenit și deci, hai. Te omorăm? Da, dar nu-mi lua level-ul. Ok. Nu lua level-ul. O veni singur la mine. Unde sunt țările? O veni singur la mine.
E chiar eu coalul din chest când trebuie. Și restul am să... Nu moare. Eu foc. Șmech. Din tot, să-și fi de inima mea fără și... Câte luni avem? Hmm? Câte luni avem în furna? Furna. Una. Una. Am eu două. Le omori ca să nu mai avem ce facem. Nu? Băi, de aici de unde am spawnat. Am. Ah, bun. De acolo poți să le omori. Da, creeper. Să moră. Există creeper care merge pe pământ. Întreb. Baguri. Așa, merge creeperul de dreptul. Intră pe pământ. Băi. Hai că mă ocup de casă. Eu mă ocup aici. Serios. Nici n-am pus trec. Să fie renovare. Hai să facem un pat. Avem lemn. Să mă crezi alea, nu știu. Hai, bă, stai. Dă-că-ți dau topor, vine aici. Am Hai, topor. topor, apoi marș. Astăzi e lusuat. Te marș pe lemne. Pe ce te-am dresat? Uai, eu mor. Taci. Cât mai ai? Cool. Du-te, n-ai. Ce faci aici? Tu pui blocuri când vrei tu? Serios am pus. Da, ai pus un bloc de cap. Eu nici nu știam. E prost ce ești, nu știu. Te sparg. Știi că vă te sparg. Nu mai trebuie. Băi, Ce dracu e? Tu mă bați? nu. Zombie! Cum dracu așa să faci? Sparg târnăcopul! A dat de grijă nu mai îmi târnăcop. Dă mie măcar Și nu mai pot să urc sus. A, bă, da. Fă-mă târnăcop. Ieși, bați. Hai că o fac eu. N-am nevoie de tine. N-am voie de dubdea ta. Fac singur. Pentru și ai nevoie. Continui construcția. Așa trebuie să punem ceva. Știu eu și. Punem staubricuri. Da, ce în gură. Staubricuri! Bă, că trebuie să și. Am stombricuri la mine. Ideea asta a fost toată în mine de mult. Bă, ce mi-ai luat stăinuri din fornes? Ia de mine. Asta era. Serios. Mai mult nu era. Ok. Bă, știi cum faci ca să economisim? Fac slaburi. Din alea. Da. Stau slab ca să economisim. Aici. Ca să aveți timp să știi, ca să pui peste tot. De podeaua asta din mijloc eu mă ocup. Ba nu, dar stai că am făcut prea mult stombricuri pe degeaba. Nu, aici punem cu stombricuri normale, cuburi. Dar nu. Și dincolo punem cu slaburi. De ce? Nu. Sparge tot. Nu. Lasă-i că pun că am destule. Serios? Ha? Am 40 ceva. De ce? De stombric. Da, nu-ți ajung. Și mai să la prăjit. De ce am? Aici mă ocup eu acum. Oricum nu mi-ajung acum. Ce spart podeaua asta. O să fac ha. Era un bug. Și aici ce s-a întâmplat? Nu, puneam blocuri și nu se vede. Da, gata. Mai trebuie vreo două. Am level 1. Ești bun. Eu am level 3. Da, mi-ai luat level-ul. Because I'm very sexy. Când se termină astea, îl iei de aici. Wow, spec. Mie îmi dai slab-urile Arată când bine. pun Tu fă mina. eu. Pentru... Mă ocup eu de casă. Dar deja mă ocup eu de casă. Ce mai trebuie să te ocupi tu? Să fac dreapta. Dar ce-i strâmbă? Normal. Îți bat joc de mine. Să spart. Târnă Asta copii. e. Stai că am lemn. Motherfucker! Uite-o leacă! Fii-l-o leacă! Uite-o leacă! Tam, tam, tam! A rămas bună!
Acum mai trebuie să aștept să prăjească 4. M-am frentat. Cum să mai rămână una? Băi, 2, 3, dar una? Wow. Cel mai șmecher Minecraft din istorie. E calculat ăsta Minecraft. Calculează. Băi, să nu uităm la ăla, băi. Mai rămân una ca să ne batem joc de el. Cred că o să aud muzică. Asta e soarta Minecraft. Azi eu încep o leacă mina. Și tu ce ai stupat aici? Eu încep mina și tu asta? Tu ești retardat. Băi, acolo vrei să fac altceva, muvă. Ce? Nu fac master, nu vezi că eu fac aici casa. Mină și tap. Trebuie să avem diamante. În episodul 5 trebuie să avem armură full diamant. Da, tu te crezi bine, bine, să te crezi. Nu, mă crezi Superman. Nici eu nu trebuie. Asta e Superman în persoană. Da, normal, nu cunoașteți. Să găsesc scroll, de Doamne. Tu-nda avem și doar tu de ar fi. Îmi place muzica la nebunie. Sunt fan răit. Tu ești nebun. Ascult muzica la kilogram. Cum arată? Ce cu arată? Dacă luăm 6 de aici. Dacă luăm 6 de aici, preșmec. Pe penal. Hai că eu mă ocup aici să fac în continuare casă. Prepela. Tu minezi? Tu îmi dai mie de resurse. Eu am ajuns afară. Eram sigur. Așa. Tu ești nebun. Tu pui blocuri unde vrei. Ha? Tu pui blocuri unde vrei. Da, unde ai pus blocuri? E pus unde stau bric. Nu rău că am pus. Să mori. Trebuie să pun sâmbătă. Așa-i baza. Uzați-l. Am uitat să vă spun cum Minecraft-ul e pre... E pe penal și pre Îți spune blocuri unde vrei. Da, aș pune Mai blocuri. pe românești. Da, aș pune el blocuri de vrei de săpsătură. Ia să stup aici. Avem un pat. Eu vreau aici să fac cu slaburi pe mijloc. Hai, curcă la deal, că am terminat episodul ăsta. Hai, vrei. Cam acesta a fost al 3-lea episod și al 4-lea episod al 5-lea cred va apărea pe canalul lui și următoarele 2 pe canalul meu. Deci, bye bye.